Bună seara, domnule general. Bună seara. Bună seara, domnule general. Mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Haideți să pornim discuția de la aceste trei scenarii enunțate de colegul meu, care îl cita pe fostul general sau generalul în rezervă Wesley Clark, produce aceste situații în care ne-am putea afla. Unul dintre scenarii este totuși un succes pe care l-ar putea avea Vladimir Putin acolo în Rusia. Cum ar putea să mai remonteze situația în care se află? E o situație dezastroasă pe care o conține armata Rusiei acum. Este o situație grea, nu este o situație dezastroasă. O situație grea pentru că datele unei planificări operaționale a invaziei inițiale nu mai corespund cu situația de pe teren. Da. O situație dezastruoasă ar face ca Federația Rusă și Armata Federației Ruse să nu mai aibă capacitatea, resursa umană, resursele materiale pentru a continua invazia. Domnule general, dar senzația asta este că e în punctul acela în care nu prea mai are resursele de a continua invazia. Avem informații din partea ucraineană care ne spun că mai au 2-3 zile doar resurse de a mai continua în ritmul acesta rușii. Armata are niște reguli, indiferent sub ce steag luptă. Dacă dezvoltăm subiectul, muniția, care este cea mai importantă pe câmpul de luptă, bineînțeles că nu uităm și de hrană, de apă, de condițiile de campare, de echipament, de protecție, dar când vorbim de muniție, spuneam că e cel mai important factor, vorbim de unități de foc, se măsoară. Asupra luptătorului este unitate de foc. La nivelul unității sale, al batalionului, o altă unitate de foc. Mai departe, la marea unitate, o altă unitate de foc. Care înseamnă, luăm cazul infanteristului, un număr de cartușe care se găsesc pe diverse niveluri. Da? În momentul în care luptătorul, spre exemplu, consumă jumătate din muniție, el trebuie să raporteze, să se facă reaprovizionare. O asemenea reaprovizionare este o activitate foarte complexă, că vorbim de la cartușul de 7,62 până la rachetele Iskander. Pot să apară probleme datorită faptului că etapele, noi vorbim acum de niveluri, termen NATO, nivelele de asigurare logistică a operației nu funcționează bine. Apar întreruperi. Aceste întreruperi determină o anumită pauză a acțiunii militare. Ceea ce se întâmplă acum? Pe timpul pauzelor se face o refacere a stocurilor. Nu puteți spune mie că în depozitele armatei Federației Ruse nu mai sunt stocurile de muniție, în depozitele de combustibil, stocurile de combustibil și mai departe. Însă există o concluzie că sunt mari deficiențe din punct de vedere asigurării logistice a operației. În fapt, dacă analizăm, nu avem timp acum, doctrina sovietică și până la urmă doctrina militară a Federației Ruse, că vine tot dinspre doctrina sovietică, nu acordau logisticii un rol atât de important cum, de exemplu, Statele Unite îl acordă. Și de aici această situație, probabil reală, constatată de serviciile de informații ucrainiene, că nu este o aprovizionare ritmică și în anumite stocuri, da, sunt deficiențe. De aici și situații de genul, pentru că, în primul rând, cred că a fost o deficiență logistică a acelei întârzieri a coloanei, a unei coloane, îi spuneam, ucigașe, care a devenit o coloană fantomatică la nord-vest de Kiev. Însă nu este un semn că se termină războiul, pentru că trupele rusești nu mai au muniție și alte materiale necesare pe câmpul de luptă. Acum avem acest scenariu în care ne-am aflat, conform căruia se produce o alimentare a armatelor ruse pentru partea următoare a războiului. Aprovizionarea se produce în câmpul de luptă, fie că ești în apărare, fie în ofensivă, tot timpul, pentru că lupta înseamnă consum. Rămâne în această premisă, domnule general, și aici pun o întrebare legată de această declarație a președintelui Biden de astăzi și așa asocia declarației este și contextul în care până acum americanii au cam avut de date cu tot ce au spus că urmează, a cam urmat tot ce au spus că urmează și
Președintele Biden avertizează astăzi în privința unui atac chimic acolo, întrebuințarea unor arme chimice pentru cucerirea Kievului. E o situație care ar complica termenul de armă chimică și cel de armă biologică, da? Însă trebuie să ne uităm cu atenție la declarația președintelui Biden sub modalitatea de false flag, steag fals. Da. Deci trebuie să nuanțăm. Într-un mod se folosește arma chimică, arma nucleară tactică, mai puțin arma biologică, bacteriologică, dar o luăm în calcul și pe ea, în desfășurarea unei acțiuni militare propriu-zise. Și altfel se poate folosi arma chimică sau chiar arma bacteriologică în condițiile în care utilizatorul rămâne necunoscut. Ăsta este sensul al steag fals, ceea ce creează probleme deosebite asupra impactului respectării legilor internaționale și a convențiilor cu privire la interzicerea folosirii unor asemenea arme. Lucrurile pot fi complexe din punctul acesta de vedere, dar o analiză ar spune că folosirea armelor de nimicire în masă pe timpul acțiunilor militare din Ucraina, în sensul clasic al folosirii acestora, care înseamnă mărirea rindului de ofensivă, slăbirea apărării, manevrarea în adâncimea dispozitivului inamic, au o probabilitate extrem de scăzută de folosire. Domnule general, dar avem informații confirmate, publicate de presa străină, cu privire la capacitatea ucrainenilor de a captura muniție, tehnică de război a rușilor. Nimic nou sub soare. Pe care o folosesc ulterior. Nimic nou sub soare, pentru că în pregătirea unei operații trebuie să ai activități ce țin de prizonieri, nu discutăm un asemenea punct. O operație este foarte complexă. Operația înseamnă și capturi de la inamic și capturile respective le folosești împotriva, inamicului. Lucrul acesta se întâmplă și la ucrainieni. De ce e atât de surprinzător? Deci, și da, rușii capturează muniție și tehnică militară din partea ucrainenilor, ca să ne dăm seama dacă există aici un avantaj considerabil pe care îl are Ucraina, fiind alimentată cu armament de către vestici, de către Occident, și pe de altă parte se și autoalimentează atunci când reușește să captureze tehnică militară de la ruși, pe care să o folosească împotriva rușilor. Războaiele moderne nu mai sunt războaiele din Evul Mediu, în care hrănirea trupelor se făcea cu ceea ce găseai de la fața locului. Problemele legate de tehnică, pentru că până a folosi muniția trebuie să ai tehnică care să folosească muniția respectivă, înseamnă folosirea acestor mijloace, mai ales că ele sunt similare, da? Tancul T-72 este același tip de tank pe care îl găsim și la ruși, îl găsim și la ucrainieni. Ucrainienii au fost și rămân mari producători de tancuri. Faptul că ei capturează tehnică care nu întotdeauna este în stare bună de funcționare, o repun repede în stare de funcționare și mai sunt și alte concluzii, înseamnă că Ucraina are o industrie de apărare. Acest lucru ar trebui subliniat. Dar un război nu se duce cu tehnica capturată. Faptul că folosești tehnică capturată este un simbol al moralului asupra adversarului tău, asupra inamicului, pentru că el are atâtea deficiențe încât tu îi folosești propriile arme, dar nu schimbă raportul de forță. Însă, domnule general, acum s-au complicat zilele acestea lucrurile în momentul în care am auzit de întrebuințarea, sau poate că era de așteptat, acestor rachete de croazieră și hipersonice. Rachetele de croazieră, da? Care sunt Iskander, se folosesc de la începutul invaziei. Se folosesc, dar rachetele, hipersonice. Rachetele balistice, calibr, se folosesc de la începutul invaziei. Dar cele hipersonice despre care am auzit zilele trecute, care sună destul de drastic în momentul când, ca știre așa sună drastic când auzim, e ceva îngrijorător? Adică e totuși o escaladare a conflictului? Se vine cu o muniție în plus față de până acum? Te referi la rachetele hipersonice Kinjal, nu? Da. Pentru că ați menționat, este înscris în rândul rachetelor de croazieră. Însă, avantajul ei este viteza foarte mare, da? Ajunge la peste 10.000 către 15.000 de kilometri pe oră,
are o manevrabilitate foarte bună, timpul de acțiune este scurt și atunci este greu de detectat, de determinat coordonatele și de nimicit pe traiectoria sa, care nu este o traiectorie balistică, este o traiectorie pe care o are racheta de croazieră. Nu descriem diferența, însă să ne imaginăm traiectoria balistică care are forma geometrică a unei curbe foarte largi, iar rachetele de croazieră au de regulă o deplasare pe traiectorie uniformă și mai ales acționează la înălțimi mici, de ce la înălțimi mici? Pentru a nu putea fi detectate. Pentru a distruge o rachetă trebuie în primul rând să o detectezi. Chiar dacă nu o detectezi de la lansarea acesteia, o detectezi pe traiectul de zbor și atunci poți să ai arme care o nimicesc înainte de a atinge ținta. Revenind la Kinjala, ea este folosită, da, din datele pe care le-am primit. Da. Nu știm efectul la țintă, pentru că noi nu vorbim de o apărare antiaeriană și antirachetă foarte consolidată pe care o are Ucraina. Din fericire însă și-au păstrat o bună capacitate de reacție antiaeriană. Acum discutăm despre sistemele antirachetă și aceste sisteme antirachetă la nivel tactic. Nu vorbim de sistemele antirachetă împotriva rachetelor balistice intercontinentale. Deci, folosirea în Ucraina nu a însemnat că un sistem de apărare antirachetă foarte bine pus la punct a fost penetrat. Și asta reprezenta o vulnerabilitate. Nu schimbă mai cu nimic raportul de forțe. Dar rachetele mai acestea, Kinjal, despre care vorbiți dumneavoastră, sunt capabile să transporte focoase nucleare? Toate rachetele balistice și toate rachetele de croazieră transportă și focoase nucleare, și focoase chimice, și focoase bacteriologice. Depinde cum le înarme și depinde ce tip de război desfășori. Dar nu m-ați lăsat să termin, pentru că e foarte important momentul Kinjal. Păi, ca să văd că este o armă eficientă, vreau să-i văd efectul la țintă. Efectul la țintă nu-l cunosc decât ucrainienii. Efectul la țintă, pentru că s-a vorbit în comunicatul dat de ruși, s-a lovit un depozit de muniție subterană. A reușit racheta să penetreze sistemul de apărare? Pentru că sunt, fiind subterane, e vorba de pământ, e vorba de stratul de beton al depozitului respectiv. S-a produs o explozie prin simpatie a tuturor magazinilor. Am văzut o imagine filmată, n-am văzut că ar fi explozia unui depozit subteran, am văzut o explozie a câtorva magazin de muniție dintr-un depozit. Deci dacă efectul la țintă a fost parțial și a reușit distrugerea una, două magazii, care nu știm dacă erau toate pline cu muniție sau nu, regula este la război, eliberez depozitele de muniție, pentru că ele sunt cunoscute coordonatele. Este mai mult de discutat, dar din punctul acesta de vedere, cred că armata ucrainiană a realizat acțiuni de ascundere și mascare, cum spunem noi militarii, foarte reușite. Deci revine asupra rachetei, îi vom vedea performanța, da, în momentul în care vedem și efectul la țintă. Dacă efectul la țintă este apropiat de aceeași lovitură cu rachetă Iskander, înseamnă că investiția nea nu își găsește efectul decât că ar putea să pătrundă niște sisteme antirachetă la nivel tactic performante. Ar putea să evite sistemul antirachetă. Acum am discutat un pic de logistică, am discutat de faptul că e o perioadă de pauză acum în sensul acesta. Pe de altă parte, există și acest necas pe care, din fericire, Vladimir Putin îl are cu oamenii, practic cu efectivele, cu militarii. Are pierderi destul de mari, multe dintre ele le-a și recunoscut, și are această strategie de atragere a Belarusului în acest conflict. Există această informație petrecută astăzi, cum că se încearcă să se intervine și cu armata Belarusului acolo în Ucraina. E totuși o situație destul de dificilă. 200.000, spuneam chiar la începutul emisiunii, că 200.000 de soldați sunt mulți, dar totuși și ucrainenii sunt mulți, ucrainenii care se opun sunt mulți, adică până la urmă se descurcă... Pentru o operație strategică, cum a fost invazia Ucrainei, 200.000 de oameni sunt puțini. Sunt puțini.
E așa când îi numărăm, par mult, dar depinde ce faci cu ei. Da. Citiți istoria, da, care este publică, a războaielor din Irak, într-o anumită dimensiune, și a celui din Afganistan, într-o anumită dimensiune, grupările de atac, grupările de ofensivă la nivel strategic sunt mai mari. Fac o paranteză, eu n-am fost încredințat, n-am crezut ceea ce spuneau americanii că vor ataca, pentru că vă ofer un exemplu. În 2018, rușii au organizat un mare exercițiu în Extrem Orient, în districtul militar de est, numit Vostok Est, 2018, cu peste 300.000 de militari. Este greu să vă răspund de ce, și am plecat de la următoarea premisă atunci, pentru că mai comentam din când în când aceste exerciții și am spus, fac un asemenea exercițiu mare în Extrem Orient, să nu-l facă în apropierea graniței NATO, să se considere că fac exerciții militare care pot să reprezinte o acțiune viitoare de invazie asupra unui stat membru NATO sau asupra unui grup de state. Exersând o grupare de forțe mare, chiar dacă o faci la distanță, tu ai capacitatea să înțelegi cum se constituie gruparea, cum se primesc misiunile, cum se desfășoară forțele și așa mai departe, și pe un asemenea scenariu poți să te muți, da, cu un alt plan de la est către vest. Ei s-au mutat către vest, numai că au adus o grupare de forțe mult mai mică. Am o singură explicație pe care, de fapt, am comentat-o cu toții pe media și nu numai, da? Au crezut că armata ucrainiană va ceda și, bineînțeles, în timp scurt vor reuși înlocuirea lui Zelenski, da, și a guvernului ucrainian cu un guvern marionetă al Moscovei. Lucrurile nu stau așa nu pe teren. Da, și atunci este nevoie de o suplimentare de forțe. Apropo de susținerea din Belarus, era o brigadă de parașutiști staționată în apropierea frontierei cu Ucraina, s-a întors în cazarmă în urmă cu o zi și comunicatele de presă ucrainene nu mai menționează posibilitatea implicării Belarusului în conflictul din Ucraina. Și asta poate o nuanță semnificativă. Este o decizie politică, însă e o decizie politică grea pentru Lukashenko, pentru că destul are sancțiuni pe care le va simți, pentru că Belarusul constituie o bază de ofensivă, de atac, a pus la dispoziție teritoriul și infrastructura militară, dar participarea cu trupe înseamnă co-beligeranță și atunci lucrurile sunt mai complicate. Sigur că Putin l-ar vrea pe Lukashenko cu trupele sale, nu numai ca suplimentare a efortului, pentru că ar schimba atunci raportul de forțe, dar vrea ca Belarusul să fie un prieten loial, fidel, supus Moscovei și să se demonstreze că Uniunea Statală, Federația Rusă-Belarus, funcționează și în cazul unei război de agresiune. De fapt, scopul lui Putin este ca Ucraina să fi devenit un al treilea stat al acestei Uniuni. Să fi fost Ucraina pe modelul Belarusului, o bază de apărare, între ghilimele, dar o bază ofensivă la granița cu NATO. În urmă cu două zile, fostul șef al CIA, generalul Petreus, vorbea despre cum au reușit ucrainenii să ucidă 6 generali ruși. Asta e informația comunicată oficial. Aș vrea să vă întreb, domnule general, care credeți că e impactul asupra trupelor rusești? Cum impactează aceste informații privind uciderea unui număr, cred eu, mare de generali într-o perioadă cum e cea de la care a pornit sau în care se desfășoară conflictul din Ucraina? Și aș vrea să vă întreb dacă nu sunt prea mulți, nu știu, nu să ne spuneți cum anume se calculează, dacă nu sunt prea mulți generali pe frontul din Ucraina. Nu sunt prea mulți pentru că structurile care sunt în zonă, da, normal NATO, apropo și de câți generali sunt în armata română și vorbim de generali în activitate, că aici suntem uneori confuși, noi deschidem un subiect pe care îl vom discuta altă dată, de la câți au primit gradele de general onorific sau câți au avut gradele de general fiind în activitate, la drepturile pe care le au sau drepturile pe care nu le au rezerviștii militari și așa mai departe. Vom avea timp să discutăm și așa ceva. Cu armată înseamnă partea ei activă, dar și partea în rezervă. Deci calculul la NATO se face 1000 de soldați, un general. E un calcul general, dar se face. În privința asta putem să numărăm 200.000 de oameni
dacă sunt, eu mizez pe mai puțin, dar n-am datele concrete, apropo 150.000 sau ceva peste 150.000. Și atunci numărul general ar trebui să fie destul de mare. Dar nu asta este problema. Ci eliminarea lor. Ci eliminarea unui număr foarte mare. Deci noi trebuie să facem în felul următor, să evităm particularul, că altfel nu înțelegem generalul. Asta, cum să spun, nicio legătură generalul din termen filozofic, da, sigur. Da, și al teoriilor sistemice, nu neapărat la gradul de general. Dar aici este o eficiență, este o eficiență a modului în care acționează armata ucrainiană pentru destructurarea, vulnerabilizarea, în anumite puncte chiar neutralizarea sistemului de comandă și control. În fapt, și rușii, când au început operația de invazie, au căutat comanda și controlul. Comanda și controlul sunt elemente care țin nu numai de sistemul de comunicații, care țin nu numai la ora actuală de programele informatice care permit transmiterea de informații și primirea de informații permanent de la toate nivelurile, înseamnă punctele de comandă, da? Înseamnă comandanții. Ei, acești comandanți au ajuns aproape de linia de luptă. Ei pot să fie eliminați, pentru că eliminând un comandant, nu elimini și comandamentul. Se caută comandamentul în sine. Cauți comandamentul de bază și cel de rezervă și atunci, sigur, structura respectivă militară nu mai poate fi condusă. Un comandant care este lovit are întotdeauna un înlocuitor care poate să preia atribuțiunile. Efectul este însă moral și efectul ar însemna acest lucru. Au fost prezenți în zona acțiunilor de luptă. Unele informații venite de la ucrainieni au spus că unul dintre generale a fost lovit de focul de artilerie. Pe timpul luptelor, un comandant trebuie să meargă să vadă care este situația, să facă singur recunoașterile. Și eu aș face un asemenea lucru, pentru că trebuie să fie alături de soldați în prima tranșee, să mă exprim metaforic, asta ca imbold moral. Doi, trebuie să cunosc situația cu ochii tăi în teren, nu numai ceea ce vezi pe hartă, da? Și trei, trebuie să cumpănești asupra deciziilor pe care le ai în funcție de teren, în funcție de informațiile pe care le primești de la inamic și în funcție de starea moralului pe care o poți verifica pe teren. Este însă un risc ridicat, pentru că vulnerabilitățile și probabilitatea de a fi ucis este mult mai mare atunci când ești în linia întâi decât în adâncimea dispozitivului propriu. Asta demonstrează și faptul că forțele rusești au probleme. Probleme legate de coordonare, probleme legate de înțelegerea misiunilor, probleme legate de cooperare. Noi pierdeam, între ghilimele, foarte mult timp ca să dăm misiunilor comandanților subordonați pentru realizarea cooperării. Aici trebuie să coopereze infanteria cu tancurile, cu artileria și așa mai departe. Ori elementele de coordonare se pot face la hartă, dar cel mai bine se fac în teren, pentru că terenul este sfânt. Nici o hartă nu poate să-ți dea toate detaliile terenului, chiar dacă acum hărțile 3D îți dau cu mult mai multe detalii. Așa este. Iată de ce ar exprima o vulnerabilitate a armatei ruse, unde nici problemele de comandă și control, problemele de logistică, problemele de creare a grupării de forțe, problemele legate de direcțiile tactice, cele operative sunt bine conturate, nu sunt dintre cele mai bune și de aici eșecul în realizarea unui război fulger și sunt premisele, sunt deja bine evidențiate, ale unui război de uzură, a unui război de uzură mediu urban. Domnule general, mulțumim pentru detalii și pentru claritatea explicațiilor. Aș vrea să